Bine ați venit la episodul 127 din Mă numesc Zuleyha. Mehmet Kara reușește să-l salveze pe Fikret și pe Setin. Acesta îl duce pe Fikret până într-un loc unde să poată fi tratat, deoarece starea lui în urma împușcării nu este una bună. Zuleyha este foarte supărată, deoarece crede că trimițându-l pe Mehmet Kara să-l salveze pe Fikret, ar fi putut trimite tocmai călăul lui Fikret în loc de salvatorul lui, asta în cazul în care Mehmet Kara ar fi Hakan Gumușoglu. Fikret se trezește la Sham, neștiind cine l-a salvat și unde se află. Setin îi explică faptul că se află în spital sub îngrijire medicală și că au fost salvați de Mehmet Kara. Mehmet le dă asigurări că tot drumul este pregătit prin Siria, până când vor ajunge acasă. Betul îi cere lui Hasmet Çolak să-i permită să intre la mama ei la conac, măcar un singur minut. Acesta îi permite cu greu să intre în conac, dar îi cere să nu stea mai mult de 2 minute. Nici nu este nevoie de mai mult timp, deoarece Shermin nici nu vrea să o mai vadă pe fiica ei în ochi. Betul are o izbucnire de mânie și o acuză pe mama ei că este geloasă pe ea, pentru că este mai tânără și mai frumoasă. Aceste lucruri o rănesc rău pe Shermin. Când Fikret împreună cu Setin se întorc acasă, sunt întrebați cu nerăbdare dacă au descoperit ceva în Beirut, dar Fikret nu spune nimănui că Mehmet Kara este de fapt Hakan Gumușoglu. El îi spune lui Setin că nu știe dacă a făcut bine sau nu, ascunzând identitatea acestuia. Când bătrânul Çolak iese din casă, Betul se pomenește înaintea ochilor cu Abdul Kadir, care îi cere să-i spună care este procentul pe care îl va licita Hasmet Çolak. Aceasta nu știe să-i spună, deoarece Çolak nu are încredere în nimeni, însă îi poate spune o aproximație pe unele calcule ale ei. Abdul Kadir o sărută în grabă, dar romantic, pe Betul, de zici că s-au năruit apele iubirii peste el. Vap îl caută pe Fikret să-i ceară înapoi cutia metalică cu obiectele care îi aparțin. Dar Fikret îi dă doar o cutie goală, spunându-i că i-a promis că îi va da înapoi cutia, dar nu și pantoful sau șuvița din părul Zuleyhei. Acesta se înfurie foarte tare și începe să-l amenințe pe Fikret că o să-l omoare. Fikret îl amenință că o să-l distrugă, dacă vreodată o să se mai apropie de Zuleyha. Abdul Kadir se întâlnește cu Mehmet Kara și îi spune că are informații obținute de la Betul, care acum este de încredere. El zice că Çolak va investi 1472 de miliarde. Mehmet Kara este surprins că îi spune pe nume lui Betul, deoarece până acum Abdul Kadir îi spunea doar Pariziana. Mehmet Kara îi spune la rândul său Zuleyhei cât să investească pentru a câștiga licitația, dar nu-i dă niciun fel de explicație de unde a aflat aceste date. Îi spune că are niște relații de ale lui. Fikret primește sarcini de la Lutfi cu privire la îngrijirea tuturor copiilor, iar ea împreună cu Zuleyha și cu Mehmet Kara participă la licitație. Çolak o obligă pe Betul să-l însoțească la licitație. Știind cum are să decurgă lucrurile la licitație și nefiind în apele ei alături de Çolak, Betul simte nevoia să iasă până la toaletă. Îndată este urmată de Abdul Kadir, care intră chiar în toaleta destinată femeilor, sărutând-o foarte pasional pe Betul, riscând să fie prinși de Çolak, care a venit destul de suspicios după Betul. Întreaga seară cei doi s-au privit pasional. Abdul Kadir este foarte învolburat când o vede pe Betul în compania lui Hasmet Çolak. După ce pierde licitația, Hasmet Çolak ajunge acasă cu Betul, pe care o învinuiește de trădare și de faptul că este un dublu spion. Aceasta cu greu îl convinge că nu are nicio vină,
asigurându-l că nu i-ar face niciun bine celui mai mare dușman al ei, pe nume Zuleiha. Acesta este înduplecat să creadă minciuna și chiar să-și ceară scuze de la Betul. Noua servitoare îl complimentează public pe Gafur, care se pare că încă nu-și poate deschide inima pentru altcineva, în afară de Sanie. Vap a intrat prin efracție din nou în conacul Yaman, pentru a-și face rost de alte lucruri personale de ale Zuleihei. Este auzit de către Fikret, care a rămas cu copiii acasă. Acesta îl prinde pe Vap, îl scoate afară din conac și îl duce la atelierul fratelui său, unde îl leagă de o mașină și îi pune un căluș în gură. Când vine Abdul Kadir, Fikret îi spune că dacă se mai apropie de Zuleiha vreodată, nu o să mai aibă o altă șansă de supraviețuire. Abdul Kadir îl amenință și el și pleacă lăsându-l legat de mașină până dimineața. Zuleiha face un plan de călătorie cu copiii și cu Mehmet Kara, foarte interesant. Vrea să călătorească pe un vas prin marile porturi europene, apoi să se căsătorească cu Mehmet pe acest vas în liniște. Numai că Lutfi merge să facă ordine în casa lui Fikret, împreună cu Fadik. Lutfi verifică buzunarele sacourilor, pentru a le duce la spălat, și găsește într-un buzunar ziarul adus de la Beirut, care dovedește că Mehmet Kara este Hakan Gumușoglu. Lutfi vine și îi spune totul lui Zuleiha, cu puțin timp înainte să plece în vacanță.